În zilele noastre, toată lumea ascultă muzică. O facem pentru a ne relaxa și pentru a ne induce o stare de bine. Dar, pe de altă parte, muzica are și un impact destul de puternic asupra personalității umane. Muzica este pentru personalitate o oglindă în sensul că reflectă cu fidelitate trăsături ale personalității. Putem spune că muzica este și hologramă de o proiecție a personalității care uneori este mai reală ca personalitatea. Muzica ne influențează personalitatea în toate aspectele: imaginație, creativitate, voință, memorie, comportament, temperament. Și de aici putem vorbi ore întregi. Muzica este a devenit un fenomen social. Ascultăm muzică în orice moment. Ne schimbă starea. Este bine să alegem muzica pe care o ascultăm în funcție de starea pe care o avem. Totodată trebuie să ne gândim că muzica, pe lângă rolul benefic pe care îl are, poate să aibă și un rol mai puțin benefic. Dacă suntem într-o stare depresivă sau într-o stare melancolică și alegem o muzică de genul acesta, este bine să depășim această stare și este bine să alegem o muzică, o melodie care să ne scape de această stare. Psihologia muzicală este o ramură a psihologiei care se ocupă cu studierea legăturii dintre muzică și educație, critică, performanță și terapie. Pe lângă acestea, ea mai investigează relația dintre muzică și inteligență, aptitudini, creativitate, comportament social. Să vorbim puțin despre beneficiile muzicii. Din câte știm, este foarte des folosită chiar și în terapie. Da, exact. Ca și cadru didactic folosesc foarte des muzica, meloterapia în speță. Lucrând cu copii cu deficiențe, muzica îi ajută, îi calmează, îi relaxează, îi liniștește. Și tocmai din această cauză folosim foarte des în activitățile, și nu numai activitățile de abilitare manuală sau de preprofesionalizare, folosim muzica în toate activitățile pe care noi le desfășurăm la clasă, matematică, citire, scriere, comunicare, și toate activitățile îi detensionează, le dă o stare de bine, le dă o stare de liniște. Da, și are rezultate foarte bune. Ce fel de muzică folosiți în terapie? De obicei, noi lucrăm cu copii cu autism, da? Și nu numai, cu diverse deficiențe. Din experiența mea de la clasă, copiii ascultă muzică, sunetele naturii. Muzica este o unealtă a vindecării trupești și sufletești, des utilizată încă din antichitate. Aceasta stimulează eliberarea de endorfine și are puterea de a vindeca durerile și de a reduce într-o cantitate semnificativă oboseala.